Adevărul este că există moguli, dar pe care îi folosiți împreună sau pe rând, după împrejurări. Reproșul principal este acela că pe parcursul anului 2009, aflat la guvernare, cu partidul dumneavoastră pe care îl conduceați, cu ministere precum al agriculturii, al educației, al muncii și protecției sociale, al sănătății, n-ați făcut nimic sau ați făcut numai rău? Să vă pun o întrebare, pornind de la cei 4 milioane și grija dumneavoastră pentru cei 4 milioane de români care trăiesc cu 10 lei pe zi, pentru milionul de șomeri, etc., etc. Pe scurt, cu toată politețea, dați-mi voie să spun că pentru mine sunteți un demagog. Sunteți un demagog. Sunteți un demagog. Ăsta e un defect. Și am să vă spun de ce, punându-vă o întrebare. Domnule Crin Antonescu, în această campanie prezidențială, din punct de vedere tactic, v-am menajat. Am menajat. Dar vă rog să nu săriți calul. Care este salariul lunar al domnului Ionuț Costea, director Exim Bank, numit în mai 2009, dânsul fiind cumnatul dumneavoastră, în fruntea acestei instituții? Mulțumesc pentru întrebare. Domnule Geană, aveți la dispoziție 1 minut pentru a răspunde domnului Crin Antonescu. Am o întrebare pentru domnul Crin Antonescu, care cred că este relevantă. Important să aveți și un răspuns. Că... Am și un răspuns imediat. Am o întrebare. Vă rog. Ce motive v-au determinat să acceptați să intrați într-o coaliție conjuncturală, acum aproape 2 luni de zile, cu PSD și cu UDMR, pentru a susține un premier în condițiile în care președintele actual nu accepta regula de aur a democrației a unei majorități? Dacă ați putea să-mi dați o explicație politică și rațională la gestul dumneavoastră, după aceea mă întorc către dumneavoastră cu foarte multă gratitudine. Credeam că o știați. Dați-mi voi atunci să vă... să vă dau eu răspunsul, că e posibil să nu știți. Salariul cumnatului dumneavoastră, numit în timpul în care dumneavoastră guvernați la Exim Bank, este de 20.760 de euro pe lună, fără sporuri. 20.760 de euro pe lună, fără sporuri. 20.760 de euro pe lună, fără sporuri, care înseamnă aproape 900 de milioane de lei, care înseamnă aproape 900 de milioane de lei, care înseamnă aproape 900 de milioane de lei,